Iubită Biserică, Domnul Iisus, aș dori să ne aducem aminte de cuvânt scris în cartea Domnului Psalm 29, versetul 9. Ultima parte a versetului spune că în locașul lui totul strigă slavă. Și aș dori și noi să fim oamenii care să-i dăm slavă lui Dumnezeu. Numele Lui să fie binecuvântat. Vedeți dumneavoastră, noi ne-am obișnuit să dăm note, să fim foarte atenți în privința aceasta, la muzică, la poezie, la cuvânt. Dar vreau să știți că Domnul Iisus așteaptă și noi să facem ceva. Noi care am ascultat, care ascultăm în continuare, și în cartea Domnului la Maleahii spune cuvântul Domnului următoare, le citesc, la capitolul 2, versetul 2, câteva cuvinte cunoscute de dumneavoastră, dar pentru noi sunt o poruncă. Versetul 2 spune astfel: dacă nu veți asculta, dacă nu vă veți pune pe inimă ca să dați slavă numelui meu, zice Domnul oștirilor, voi arunca în voi blestemul. Și nu citeți mai departe. Mai departe citiți dumneavoastră acasă. Domnul în primul rând ne cere să fim ascultători, dar nu din aceea uituci. Bine se ruga aici o tânără care spunea: Doamne, nu vrem să fim ascultători uituși, ci din aceea împlinitori, să ne ajute Domnul. Amin. Apoi în urma ascultării spune: dacă nu vă veți pune inima ca să dați slavă numelui meu, zice Domnul oștirilor, voi arunca voi blesteme. Cât de mult ne punem noi inima să dăm slavă lui Dumnezeu? Nu aici. Nu acum când vorbesc eu de data aceasta. Mi-aduc aminte că într-o călătorie cu autocarul, la un moment dat, am auzit strigând pe cineva în autocar: slavă Domnului! Și a strigat foarte tare. Era o femeie, ca dumneavoastră. Am mai trecut câteva timp și iar strigă: slavă Domnului! Și am rămas mirat, zic, măi, asta o fi ceva cu ea. Era numai în fața mea, avea pe cineva cu care conversa. La prima pauză care mi s-a dat din autocar, de jumătate de oră, a început să abordeze pe diverse persoane din care erau afară, acolo în pauză, și a ajuns și la mine și zice: domnul, neatale, cât de călătorești, ce faci, nu știu ce. Zic, doamnă, zic, nu vom răspunde la nicio întrebare, vă pun eu o întrebare. Ce expresii sunt astea pe dumneavoastră cu slavă Domnului? În tot autocarul, toată lumea vă aude, dumneata strigi în gura mare slavă Domnului. Ce-i cu expresia asta pe dumneatale? Hai că-s curios, dăm un răspuns. Da, vă spun. Și a început să spună că a fost o femeie care a trăit o viață păcătoasă în lumea aceasta, l-a cunoscut pe Domnul, după ce l-a cunoscut pe Domnul, Dumnezeu a iertat-o de păcate, i-a schimbat destinația și în loc să ajungă, domnule, iazul de foc, știi ce e aia? Foc continuu pe mine, Domnul m-a scos de acolo și m-a strămutat în împărăția Lui și de aceea eu strig slavă Domnului. Amin. Și sunt plin de bucurie și o ridicat mâinile sus și o mai strigat odată tare: slavă Domnului, i-am zis că mă fac eu mic. Și am rămas surprins. M-a evanghelizat în călătoria aceea cu adevărată evanghelistă și am întrebat-o: nu vă supărați, ce pregătire aveți? Zice, domnule, în viața cotidiană sunt asistentă medicală. În ce privește pregătirea, cum m-a întrebat dumneatale, pe plan religios, n-am nicio pregătire, dar vreau să spun un lucru. În Scriptură este scris că Domnul Iisus a zis așa: Duhul Sfânt te va învăța ce să spui în ceasul acela. Și eu nici nu mă îngrijoresc ce o să spun, indiferent ce întrebări îmi pui dumneatale. Eu știu că Domnul prin Duhul Sfânt îmi va pune cuvântul și ți-l voi spune. Și am rămas impresionat. I-am zis lui nevastă mea: de-ai fi și tu așa mare evanghelistă ca ea, ce bine ar fi de noi. Dar vedeți dumneavoastră, revenind la acel cuvânt de la început, vă rog țineți minte, prea rar se aude din gura noastră, prea rar se aude în familiile noastre, prea rar se aude în casele noastre slava care trebuie să fie adusă Domnului. De aceea a zice încă o dată: slăvit să fie Domnul. Amin. Slava Lui să se vadă, sau să-i dăm slavă Domnului prin vorbire, prin exprimare, dar și prin trăire. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Ca numele Domnului să fie lăudat și în urma pașilor noștri, dar și de ființele noastre, Domnul să fie binecuvântat. Amin. E o zi în care spunea fratelui aici, Iacob, foarte cald la dumneavoastră aici, foarte, foarte cald. Anul trecut, în iarna care s-a scurs, am călătorit de mai multe ori într-o anumită biserică, unde era o biserică alcătuită din 4-5 persoane.
De câte ori plecam de acolo acasă, mergeam bolnav. Nevastă mea spunea, n-am să te mai las să mergi la biserica aceea. Era așa de frig, așa de rece, că îmbrăcați cu paltoane, cu fulare, cu tot ce aveam noi pe noi, și tot era rece, și după 3 ore mergeam acasă și aveam de parcurs vreo 70 de kilometri, aproximativ 80 cu mașina, dădeam drumul la încălzire și tot nu mă deschizam până acasă. Aici văd că aveți condiții deosebite. Domnul să fie slăvit. Amin. Aveți posibilitatea să vă închinați Domnului în duș și în adevăr, Doamne ajută. Amin. Dar vreau să vă trag un semnal de alarmă. Atenție să nu vă plictisiți. Trăim într-o vreme în care oamenii se plictisesc să audă cântarea, se plictisesc să audă cuvântul, se plictisesc să stea în casa Domnului. Și mi-aduc aminte de o relatare întâmplată la noi în țară, a unui frate în localitatea, într-o localitate în țară, un tânăr ca tinerii de aici sau ca alții care sunt prin sală, în jur de 19 ani, a mers la casa de rugăciune și nu-i poveste, cunosc realitatea cu persoane exacte. Chiar una dintre ele mi-e și rudenia. Și tânărul acesta, când a început slujba de evangelizare după cântări, a văzut cine se ridică la predică ca la țară. Nu sunt atâția ca la dumneavoastră aici, biserica mai mică. S-a sculat un frate bătrân, conducătorul adunării, și a început să predice. Era chiar și bunicul lui. Tânărul acela mărturisea și spunea, m-am plictisit să-l aud pe bunicul toată duminica. Și plictisit cum a fost, s-a ridicat și a ieșit pe ușa vară și a plecat acasă. În călătoria spre casă, câțiva metri care avea el vreo 500 de metri până acasă, s-a întâlnit cu un unchi de-a lui. Acela lipsea de la adunare. Și s-a întâlnit tânărul acesta plictisit cu cel care era absent. Și a zis unchiul către el, ce faci? Vine acasă, mă duc acasă, că e iară moșul. Așa e, moșul, când suntem bătrâni, frate, ne pregătim să ne se spună așa. Deci am o propunere, știi că avem o onomastică în familie, hai să mergem repede cu mașina ta până în localitatea cutare la oraș, să cumpărăm în comandat un tort, ne întoarcem și când vine ei de la adunare, noi așteptăm cu tortul pe masă. Și zis și făcut. S-au suit în mașină și au plecat. La întoarcere însă, plictisitul și cu absentul în aceeași mașină, au fost implicați într-un accident în care un tânăr și-a pierdut viața. Pentru că în loc să fie amândoi în casa de rugăciune, erau pe șosea, pentru că unul nici măcar nu mai vroia să vină la adunare, iar celălalt de la adunare plictisit pleacă acasă. Surorilor și fraților, și voi tinerilor, țineți minte, nu vă plictisiți la casa Domnului, pentru că aici este prezent Dumnezeu. Dacă credem, ferice de noi. Mai mult decât atâta, avem cuvântul lui Dumnezeu între noi și cuvântul Domnului e viu și lucrător. Și dorim ca El, cuvântul, să lucreze în viața noastră. Ceea ce citeau aici frații despre inițiativa tinerilor de a întoarce din nou fiii rătăciți în casa Domnului, noi nu-i putem întoarce, dar cuvântul Domnului are această putere să-i cerceteze mintea lor, inima lor, conștiința lor și să-i aducă înapoi la picioarele Domnului. Doamne, lucrează! Amin. Tot aici găsim scris în cuvântul Domnului că dacă doi sau trei sunt adunați în numele Domnului, spunea Domnul Iisus, eu voi fi nici la ușă, nici afară, ci în mijlocul lor, măriți să fie Domnul. Amin. Și când Domnul este în mijlocul nostru, nu ne mai permitem să ne plictisim, nu ne mai permitem să absentăm, ci alergăm la El. Doamne ajută! Amin. Cuvântul Domnului care a fost citit în ziua de astăzi ne vorbește despre un cort. Dumneavoastră ați prefera să plecați din România, să le lăsați un nivel mai jos de trai, să veniți la unul mai bun. Și acum ni se vorbește de la unul bun să revenim mai jos ca în România într-un cort. Nu știu dacă vă place. Doamne, cine va locui în cort? Surorile mai ales care își doresc cât mai mult confort. Eu am ascultat că fratele spunea aseară aici despre o situație de o mașină de spălat defectă, de spălat vase. Ei, în cort speli cu mâna, soră. Rufele le bați cu maiul, ca altădată, bunicele noastre. Asta e viață de cort?
Dar să trecem de la confortul, de la cortul acela pământesc care îl știam noi, să vedem de fapt ce vrea Domnul să ne spună, că de fapt cortul lui e un confort mult mai mare ca aici. Citim în cartea Domnului despre cortul lui Dumnezeu următoarele lucruri. Hai să deschidem Scripturile împreună în Apocalipsa, capitolul 21, spune astfel: Apoi am văzut un cer nou și un pământ nou, pentru că cele din tâi și pământul din tâi pieriseră și marea nu mai era. Și am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea: Iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii. Care-i cortul lui Dumnezeu din punct de vedere al Scripturilor? Din punct de vedere al Scripturii, cortul lui Dumnezeu este Ierusalimul cel nou, care se cobora și unde dorim să ajungem, despre care Pavel spunea: El este mama noastră. Doamne ajută să ajungem acolo. De aceea, frați și surori, e interesant că lucrul acesta Dumnezeu l-a pregătit pentru noi niște muritori și David spunea această întrebare: Doamne, acolo cine va ajunge? În locul acela măreț, în cortul tău, în împărăția aceea cerească, Doamne, cine va ajunge? În Ierusalimul cel nou, pe pământul cel nou. Doamne, fă-ne parte de el. Amin. Mai citim în Apocalipsa, capitolul 7, următoarele cuvinte, versetul 9. După aceea m-am uitat și iată că era o gloată, o mare gloată pe care nu putea să o numere nimeni, din orice neam, din orice seminție, din orice noroc și de orice limbă, care stătea în picioare înaintea scaunului de domnie și înaintea mielului, îmbrăcați în haine albe, cu ramuri de finic în mâini, și strigau cu glas tare și ziceau: Mântuirea este a Dumnezeului nostru, care șade pe scaunul de domnie și a mielului. Și citesc versetul 15 în continuare: Pentru aceasta stau ei înaintea scaunului de domnie a lui Dumnezeu și îi slujesc zi și noapte în templul lui. Cel ce șade pe scaunul de domnie își va întinde peste ei cortul lui. Cine își va întinde? El, Dumnezeu Tatăl, își va întinde cortul lui. Nu le va mai fi foame, nu le va mai fi sete, nu îi va mai dogori nici soarele, nici vreo altă arșiță, căci mielul care stă în mijlocul scaunului de domnie va fi păstorul lor. Îi va duce la izboarele apelor vieții și Dumnezeu va șterge orice lacrimă din ochii lor, mărit să fie Domnul. Iată, dragii mei, câteva referințe despre cortul lui Dumnezeu, ce se petrece în cortul lui Dumnezeu și un lucru foarte interesant. Se va șterge lacrimile. Dumneavoastră astăzi ați plâns? Ați vărsat vreo lacrimă? Ne rugăm pentru cei nemântuiți, dar curge vreo lacrimă pentru ei? Ne rugăm pentru cei care sunt bolnavi, dar mijlocim în stăruim, în post și rugăciune pentru ei? Suferim cu cel ce suferă? Ardem cu cel care a căzut în păcat, cum spunea Apostolul Pavel altădată? Sau venim aici și ne-am obișnuit doar, frații ne dea un îndemn, noi într-o motonie ne rugăm așa sistematic, bine aranjat, și apoi mergem acasă, cu mulțumit sufletește că ne-am îndeplinit chemarea. Oameni buni, nu-i suficient? E nevoie să ne smerim sub mâna tare a lui Dumnezeu. Amin. Și e nevoie să-L căutăm pe Dumnezeu din toată inima. Amin. E nevoie să ne umilim înaintea Lui, că Dumnezeu celor smeriți le dă har. Și biserica Domnului în vremea aceasta are nevoie de harul lui Dumnezeu. Amin. Și se amintea aici că harul lui Dumnezeu s-a arătat, dar harul lui Dumnezeu ne învață să o rupem cu păgânătatea. Harul lui Dumnezeu ne învață să o rupem cu poftele sau cu lucrurile lumii firești. Doamne ajută! Ei, dacă harul ne învață, noi acceptăm învățătura. Amin. Suntem gata să o practicăm, suntem gata să o trăim, nu numai să o asimilăm, să știm și noi ceva, să avem capul mare că știm ceva din Scriptură. Mi-aduc aminte că un frate spunea următoarele. Este un scal, un proverb omenesc în România, pentru cei care au făcut școală și au ajuns apoi să pună practică. Teoria ca teoria, dar practica omoară. Este un proverb în lume. Pentru că era o generație în vremea comunismului care aveau multă teorie și când veneau în practică nu știau nimica. Dar spunea fratele acela, în pocăință e altfel. Teoria ca teoria, dar practica dă viață. Doamne ajută să practicăm ceea ce știm, să punem în practică. Nu să tot așteptăm o predică nouă, învățătură nouă, dar din cele vechi nu facem nimic, din cele noi nu facem nimic.
Și dacă Dumnezeu ne-a ajutat să fim astăzi împreună, hai să mai privim în Scriptură la un lucru. În primul rând, cuvântul Domnului vorbește unei biserici astfel. În Apocalipsa, capitolul 3, spune cuvântul Domnului următoarele. Versetul 17. Pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic și nu știi că ești călos, nenorocit, sărac, orb și gol. Te sfătuiesc să cumperi. Vreți să cumpărăm? Noi suntem gata să mergem acasă și să spunem, o, azi nu pot să la adunare. Din aceasta ce recunoaștem? Că suntem goi, rețineți. Nu numai păstorul gol că n-o fost ar. Nu numai cântăreții zgol în nor făcut harul. Toți noi formăm trupul Domnului Iisus Hristos și când nu-i har, nu-i păstorul de vină. Când nu-i har, nu-i numai cântărețul de vină. Când nu-i har, nu este numai cel care cântă la orgă de vină. Toți împreună suntem de vină că nu-i har. Și dacă vreți să fie har, toți împreună haideți să cumpărăm. Că Domnul dă cu mână largă, numele Lui să fie lăudat. Noi suntem gata. Foarte ușor ne scuzăm și arătăm cu degetul. Și suntem gata să și defăimăm. Suntem gata să și vorbim de rău. Și aici cuvântul Domnului spunea următoarele. Scriptura spune, versetul 3. Acela nu clevetește cu limba lui. Nu face rău semenului său. Nu aruncă o cară asupra aproapelui său. Ei, fraților și surorilor, vrem har? Haideți să ne smerim cu toții înaintea lui Dumnezeu. Haideți să-L căutăm pe Domnul cu post și cu rugăciune. Haideți să-L căutăm pe Domnul mărturisindu-ne păcatele și lăsându-ne de ele. Ca El în bunătatea Lui să, și în îndurarea Lui să dea propășire. Ca biserica Domnului să meargă pe calea pocăinței și să se înfățișeze înaintea Domnului Sion. Și El, Dumnezeu, să-și arate îndurarea, bunătatea, mila față de noi. Numele Domnului să fie binecuvântat. Vreți să cumpărăm ceva? Noi trăim într-o societate în care foarte mult se caută să se vândă și să determine pe oameni să cumpere. Și Domnul are să ne ofere ceva. Și El vrea să ne vândă ceva. Fără bani și fără plată. Și spune aici cuvântul astfel. Te sfătuiesc să cumperi de la mine aur curățat prin foc, ca să te îmbogățești. Cuvânt sfânt încercat prin foc. Cuvântul Domnului care dă viață. Și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Cât de mult alergăm noi după cuvânt? Cât de mult ne dorim noi să împlinim cuvântul? Spune aici mai departe, ca să te îmbogățești și haine albe să te îmbraci cu ele și să nu ți se vadă rușinea goliciunii. Citeam mai înainte versetul 9 din capitolul 7 din Apocalips, că o groată mare îmbrăcată în haine albe. Noi avem haine albe. Haine albe, haine curate. Mai citim un cuvânt în privința aceasta, tot în Apocalipsa, spune cuvântul Domnului aici următoarele, în capitolul 19. Domnul vorbește și spune în versetul 7. Să ne bucurăm, să ne veselim și să-i dăm slavă căci a venit nunta mielului. Soția lui s-a pregătit și s-a dat să se îmbrace cu insubțire, strălucitor și curat. Avem noi aceste haine? Isaia mai spune, îmbrăcat în haina mântuirii și acoperit cu mantaua izbăvirii. Doamne ajută! Păi hai să mergem la cel ce are să ne vândă ceva, să ne îmbogățim și noi, că pe pământul acesta, slavă Domnului, ne-o tot dat Domnul, ne-o tot dat și spune Scriptura, nu vezi tu, omule, că bunătatea lui Dumnezeu, acel Dumnezeu și-a arătat bunătatea și ți-a dat o casă, ți-a dat un loc de muncă, ți-a dat o mașină, ai o familie binecuvântată, ai frați și surori în biserică, Dumnezeu te-a rânduit să locuiești într-o țară unde ai un nivel de trai foarte ridicat, în toate acestea se vede bunătatea lui Dumnezeu, dumneavoastră o vedeți? Slavă, nu spune Scriptura, recunoaște-L pe Domnul în toate căile tale și... Și El îți va netezi cărările. Doamne, lucrează în privința aceasta. Și vrem să avem cărări netezite spre cer, spre împărăție. Și mulțumim că avem parte de ele și aici. Hai să-L recunoaștem pe Dumnezeu. Hai să recunoaștem bunătatea Lui. Că bunătatea Lui nu vezi tu, omule, că te îndeamnă la pocăință. Am ascultat cântările care au fost cântate, poezia care a fost recitată, ne îndemnau toate la pocăință. E, haideți, dragii mei, să trăim pocăința! Hai să nu ne prefacem că trăim pocăința! Hai să nu fim formaliști! Hai să nu fim oameni cu vicleșug sau cu două fețe! Când sunt în adunare, sunt pocăit, frate păstor, eu sunt cel mai pocăit! Din gura mea n-auzi nimica până ies afară! Frați și surori,
evrenia, să mulțumim Domnului de bunătatea care și-a arătat-o și să ne pocăim. Amin. Când ne pocăim, știți ce face un om care se pocăiește? Omul care se pocăiește își recunoaște păcatele și pare rău de ele. Și nu le mai face. Adică stă înaintea Domnului și stă înaintea omului lui Dumnezeu și spune, înaintea Domnului mărturisesc că am defăimat, că am ocărât, că am mințit, că sunt lacom, că sunt așa cum este omul, păcătos. Dar se lasă de păcate și caută în locul lor să aducă ceva în viața lui, să-și cumpere ceva, să intre ceva înăuntru. Știți dumneavoastră că într-o împrejurare Domnul Iisus Hristos spunea despre o casă goală, aceea persoană care se întoarce la Domnul, care își mărturisește starea, dar nu-i suficient să rămânem cu casa goală. Să cumpărăm de la El aur curățit prin foc, să fim bogați! Amin. Strâng cuvântul Tău în inima mea, spune cuvântul Domnului, ca să nu păcătuiesc. Doamne ajută! Amin. Să păcătuim mereu, să se înmulțească harul! Nici de cum! Păi dacă nici de cum, atunci ce trebuie să facem? Dacă nu mai păcătuim, nu putem sta ca leneși la umbră! Trebuie să facem ceva! Păi hai să ne umplem casa inimii noastre cu aurul acesta bogat, cuvântul lui Dumnezeu! Amin. Aur curățit prin foc! Vreți, fraților? Amin! A sta cu inima goală, curată sau curățită de păcat, e pericol! Și citesc în Matei, capitolul 12, versetul 45. La 44 spune cuvântul Domnului astfel. Atunci zice, mă voi întoarce în casa mea de unde am ieșit și când vine ea o găsește goală, măturată și împodobită. Atunci se duce și ea cu el alte 7 duhuri mai rele decât el, intră în casă, locuiesc acolo și starea din urma omului acestui ajunge mai rea decât cea din tâi. Doamne, păzește-ne! Amin. Păi de ce? Pentru că preferăm să stăm cu casa goală. Domnul nu vrea să stăm cu casa goală. Domnul vrea să ne îmbogățească. Și apoi Domnul vrea să ne îmbrace. Și apoi Domnul vrea să ne dea și alifie pentru ochi, să ne ungem ochii și să vedem. Doamne ajută la aceasta. Amin. Ei, toate ni le pune Domnul la dispoziție. Noi vrem să le cumpărăm? Amin. Spune aici cuvântul Domnului. Te sfătuiesc să cumperi de la mine aur curățit prin foc. Ca să te îmbogățești și haine albe ca să te îmbraci cu ele. Și să nu ți se vadă rușinea goliciunii tale și doctorie pentru ochi ca să-ți ungi ochii și să vezi. Știți că Domnul Iisus Hristos a mostrat pe cei din vremea sa, farisei și cărturari, că au ochi și nu văd, au urechi și n-aud? Știți că psalmistul spune ferice de poporul care cunoaște glasul trâmbiței lui Dumnezeu? Auzim noi cuvântul lui Dumnezeu? Vedem noi bunătatea lui Dumnezeu? Vedem noi îndurarea lui Dumnezeu care se noiește față de noi în fiecare dimineață și în fiecare dimineață ne cheamă și ne îndeamnă să trăim pocăința? Pocăința nu se trăiește doar atunci când ai luat botezul în apă. Pocăința nu se trăiește doar atunci când ai primit Duhul Sfânt. Pocăința noi trebuie să trăim în fiecare ceas, în fiecare zi. Doamne ajută la aceasta! Amin. Și apoi Domnul ne mai spune un cuvânt. În Matei capitolul 25 spune următoarele lucruri. Citim și lucrurile acestea. Pe când mirele a venit, spune cuvântul Domnului, versetul 10, următoarele, 9 și 10. Cele înțelepte le-au răspuns, nu cumva să nu ne ajungă nici nouă, nici vouă, ci mai bine duceți-vă la cei ce vând unde lemn și cumpărați-vă. Pe când se duceau ele să cumpere unde lemn, a venit mirele, cele ce erau gata au intrat în odaia de nuntă și s-au cuiat ușa. Mai trebuie să cumpărăm ceva. Putem cumpăra de la Domnul aur, haine și doctorie sau alifie pentru ochi. Și mai putem cumpăra ceva. Și un de lemn în vase. Păi hai să alergăm, dragii mei, să umplem inima noastră cu lucrurile acestea. Că dacă nu le umplem noi cu ceea ce ne-a pus Domnul la dispoziție, vine ăla cu 7 duhuri după el și starea omului de la început devine și mai rea decât a fost. Și dacă înainte era cu minte și liniștit, acum dintr-o dată îl vezi un răzvrătit. Îl vezi unul care tulbură, îl vezi unul care agită, îl vezi pe unul care la final nici mai vine cu noi. De ce? Pentru că starea îți cade, decade, decade, decade. Și noi dorim ca biserica Domnului să fie o biserică biruitoare. Amin. Că Domnul spunea, porțile locuinței morților nu o vor birui. Și dacă așa stau lucrurile, haideți, dragii mei, să ne ridicăm în capul oaselor, să scuturăm țărâna de pe noi lucrurile firii pământești
și să trăim pentru Domnul o viață sfântă și curată și Dumnezeu să ne ajute. Amin. Vorbind de corpul lui Dumnezeu și împărăția lui Dumnezeu, citesc câteva lucruri și când le citesc, fiecare să ia bine seama la sine însuși. Să stăm în lumina Scripturilor și să ne cercetăm. Apostolul Pavel spune la 1 Corinteni următoarele, versetul 9. Nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? Știm asta sau nu știm? Că cei nedrepți nu pot să intre în cortul lui Dumnezeu, în noul Ierusalim. Cei nedrepți care umblă cu strâmbătate. Și mai citim. Nu vă înșelați în privința aceasta. Nici curvarii, nici închinătorii la idoli, nici preacurvarii, nici malahii, nici sodomiții, nici hoții, nici cei laconi, nici bețivii, nici defăimătorii, atenție la vorbire, nici hrăpăreții, nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu, Doamne, ai milă de noi! Amin! Ei, vrem împărăția lui Dumnezeu, vrem cortul lui Dumnezeu, vrem să spunem și noi, cum spunea odată un bătrân, du-mă, Doamne, rai, dacă vrei să mai mai, nu așa se ajunge în împărăția lui Dumnezeu. Nu așa se moștenește părăția lui Dumnezeu. Nu așa ajungem în cortul lui Dumnezeu. În cortul lui Dumnezeu este nevoie să intrăm în haine albe. Apoi în cortul Domnului intre aceia care s-au îmbogățit cu aur curățit prin foc. Apoi în cortul Domnului intre aceia care le-a fost vindecați ochii și ei văd poarta aceea strâmtă și calea îngustă și umblă pe ea. Că la capăt e veșnicia cu Domnul Iisus Hristos. Ei nu lărgesc calea că nu ei au făcut-o, ei nu strâmtează calea că nu ei au făcut-o, ci mergem în lumina Evangheliei. Dacă să vedem lumina, avem nevoie de ochi sănătoși. Amin. Spune cuvântul Domnului prin Evanghelistul Matei, care ne-a scris aceste cuvinte ale Domnului Iisus, în capitolul 6, versetul 22. Ochiul este lumina trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină. Doamne, atinge-te de ochii noștri! Amin. Ei, dragii mei, dacă ochiul e bolnav, cât de mare va fi întunericul? Și dacă ochiul nostru nu vede bine pe fratele, dacă ochiul nostru nu vede bine pe sora, e nevoie să rugăm pe Domnul să-i spunem, Doamne, dă-mi și mie alifie să văd pe toți frații bine. Amin. De ce atunci când mi-am pocăit, am văzut pe toți sfinți? De aceea atunci când am primit cuvântul, îi vedeam pe toți îngeri și acum nu-s mai îngeri. Cine să, unde-i baiul? La ei sau la noi? La ochiul nostru sau la ființele lor? Hai să ne uităm la brâna noastră. Amin. Și scoateți afară fraților brâna. Amin. Scoateți afară surorilor brâna. Ocupați-vă de ochiul dumneavoastră, lăsați pe ceilalți în pace. Fiecare în dreptul lui să se cerceteze, că nu te va întreba Dumnezeu de ce nu l-ai cercetat pe fratele. Te va întreba de ce nu ți-ai scos brâna din ochi și azi e vremea să ne recunoaștem starea și să-i spunem, Doamne, ai milă de noi. Amin. Și vindecă-ne ochii. Amin. Vin înaintea ta să recunosc, Doamne, că am privit rău și invidios la fratele. Am privit cu tendință de răutate spre sora și Dumnezeu să se îndure de noi. Amin. Ochiul este lumina trupului. Și citim mai departe un alt cuvânt al Domnului la Galateni. Apostolul Pavel ne mai prezintă o situație în care suntem chemați noi să ne cercetăm viața și să ne pocăim. Spune cuvântul Domnului la Galateni, capitolul 5, versetul 19 la 21 astfel. Faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea. Și iarăși începe preacurvia, curvia, necurăția și desfrânarea e accentuată aici. Și vezi, zice, de ce le citești? Că le știm. Ei, din nefericire afectează poporul lui Dumnezeu. Din nefericire stările acestea lovesc în mintea omului. Am spus și aseară și o spun și aici, Domnul a venit să ne curățească cugetul, frate, ca să ai un cuget curat, că numai așa putem sluji Domnului. Citesc mai departe. Închinarea la idoli, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistiile și mâniile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, pismele, când zicem pismă înțelegem că e invidie, uciderile, și cine urăște pe fratele său este? Uciderile, bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea, vă spun mai dinainte cum am mai spus,
că cei ce fac aceste lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Vrem să intrăm în cortul lui Dumnezeu? Amin. Doamne, cine va locui acolo? Cine nu face aceste lucruri? Și acela care are o haină albă, acela care are în inima lui aur curățit prin foc, acela care are un ochi sănătos poate locui în prezența Domnului. Dar cei ce fac aceste lucruri nu vor moșteni împărăția. Și dacă te ceri cu soția? Și dacă te ceri cu soția? Și dacă te ceri cu copiii? Și dacă te ceri cu copiii? Face parte din firea pământească și certăreții nu vor intra în împărăția lui Dumnezeu. Aceia care produc certuri de partide nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Chiar dacă e generație tânără și generație în vârstă, Biblia ne cheamă să trăim în unitate. Și cum se realizează aceasta? Apostolul Petru ne învață și spune următoarele în scrierile sale. Hai să le citim, că-s cunoscute cuvinte. În 1 Petru, capitolul 5, versul 5. Tot așa și voi, tinerilor, fiți supuși celor bătrâni. Doamne ajută! Amin. Eu nu întreb tineretul de aici dacă e supus celor în vârstă de aici. Dar îmi place să cred că tinerii au învățat un lucru. Că bine este ca tânărul să poarte un jug în tinerețea lui. Ce jug să poarte tinerii? Spunea Ieremia. Jugul ascultării de cei în vârstă. Că și Timoteu asculta de Pavel. Să ne ajute Domnul și tinerii de azi să fie la fel. Amin. Și toți, în legăturile voastre, și tineri, și bătrâni, să fiți împodobiți cu smerenie. Doamne ajută! Amin. Ei, frați în vârstă, și surori în vârstă, de ce nu? Haideți să dăm exemplu de smerenie. Ca și cei tineri se calce pe urmele noastre. Amin? Doamne ajută! Și mai spune cuvântul Domnului așa. Smeriți-vă, căci Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar celor smeriți le de har. Smeriți-vă, dar sub mâna tare a lui Dumnezeu. Pentru ca la vremea lui, El să vă înalțe. Unde să ne înalțe? Aici să fim toți păstori? Toți să fim primari? Vine un ceas a înălțării, a răscumpărării, când vom fi luați de pe pământul acesta, să-L întâmpinăm pe Domnul în văzduh și va lua și va înălța pe cei smeriți. Hai dar să înțelegem că e nevoie de smerenie în viața noastră. Hai să înțelegem că e nevoie să facem o curățire în viața noastră. Hai să înțelegem că în cortul lui Dumnezeu intră doar aceia care au haine albe. Aceia care știu să se îmbogățească într-o vreme ca aceasta. Aceia care au sănătoși și, dacă vreți, una din metode, printre altele, este acei oameni care plâng mult, ochiul lor se spală tot mai mult și plâng pentru păcatele poporului, plâng pentru cei rătăciți de pe cale, plâng pe aceia care s-au abătut de la cuvântul Domnului, plâng pentru aceia care nu sunt smeriți și Domnul Iisus, într-o vreme, spune Scriptura, Iisus plângea. De ce plângea Domnul Iisus? Pentru că privea spre Ierusalim și spunea, o, Ierusalime, de-ai fi cunoscut clipa cercetării. Noi cunoaștem clipa cercetării. Cunoaștem clipa de har. Știm momentul de cercetare a Domnului. Sau noi ne-am obișnuit doar să se miște pereții și atunci zicem că a fost har. Harul lui Dumnezeu ne învață. Cine se lasă învățat oare vremea aceasta? Că de vrem să moștenim împărăția, să intrăm în cortul lui Dumnezeu, Domnul astăzi ne cheamă să ne mărturisim păcatele, să ne lăsăm de ele și să ne îmbrăcăm în haine albe. Să avem într-o vreme ca aceasta în privirea noastră, în atenția noastră, totdeauna să ne îmbogățim cu aur curățit prin foc. Totdeauna să avem în vedere că noi suntem chemați să umplem vasul inimii noastre cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Spune Apostolul Pavel bisericii din Efes următoarele cuvinte, Efeseni capitolul 5, spune el aici niște cuvinte folositoare nouă de data aceasta, versetul 17. De aceea nu fiți nepricepuți, ci înțelegeți care e voia lui, este voia lui Dumnezeu. Care e voia lui Dumnezeu? Nu vă îmbătați de vin. Aceasta este destrăbălare. Fiți plini de Duh. Doamne ajută! Amin. Haideți, dragii mei, să renunțăm, dar, la starea de nepricepere și să căutăm să fim plini de Duh, adică de Duhul lui Dumnezeu. De aceea îmi doresc într-o vreme ca aceasta să ne lăsăm învățați de Duhul
și ce ne învață Duhul Sfânt prin cuvânt să punem în practică. Ca la venirea Lui să putem intra în împărăția Lui, să auzim și noi frumoasele cuvinte. Le rostea Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Matei, în capitolul 25, le și citesc aceste cuvinte. Spunea Domnul astfel, versetul 34. Atunci împăratul va zice celor de la dreapta lui, veniți binecuvântații tatălui meu, demoșteniți, pun în ghilimele, cortul, împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii, să ne facă parte Domnul de chemarea aceasta. Amin. Amin.